Bună ziua, dragi gemeni! Bine ați venit sau bine ați revenit pe Hecastro Tarot la etalarea voastră pentru energia lunii septembrie. Vă rog să țineți cont de faptul că etalarea s-ar putea să nu rezoneze cu toată lumea. Citim o energie colectivă, luați și voi mesajele cu care rezonați sau mesajele care vă ajută și care vă servesc. Citirea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în gemeni. Așadar, să trecem la treabă, să vedem care este mesajul predominant pentru voi, care este energia predominantă pentru voi în luna septembrie. Ca și la Taur, intenție brută, este o lună în care voi să știți exact ceea ce vă doriți, intențiile voastre să fie clare, să aveți claritate mentală, să aveți clar viziune, să aveți ochii pe rezultat, ochii pe ceea ce vă doriți și să vă fie limpede, fără dubii, cu încredere totală că puteți realiza și manifesta tot ceea ce vă doriți. Septembrie este luna Fecioarei, guvernatorul Fecioarei este Mercur. Mercur este și guvernatorul vostru, aveți susținere în această direcție. Ca și la Taur, o să mai iau una, pentru că astea mi-au sărit din pachet, deci se dublează mesajul și pentru voi. Care este adevărul vostru? Ce vă doriți voi cu adevărat din suflet? Dar să fiți sinceri când vă răspundeți la această întrebare. Să vă fie foarte clar ce vă doriți când vă răspundeți la această întrebare. Ia uitați cum se leagă. Să mergeți, să treceți de la vorbă la fapte, de la intenție la încredere. La încredere că lucrurile se rezolvă, la încrederea că voi puteți materializa, adică avea în viața voastră ce vă doriți. Că banii, cariera, iubirea, sănătatea, ce vreți voi acolo, dar să vă fie clar și limpede și să aveți încredere deplină, fără niciun mic dubiu că toate acestea se pot întâmpla. Mai departe, aveți cavalerul de bâte, nici nu mă îndoiam de cele spuse mai devreme. Energia voastră, poate în acest moment, poate cărați în voi în septembrie după voi o energie de dute vino, o energie mutabilă, o energie care a fluctuat foarte mult, multă indecizie. Ați avut așa dorințe, da, pasiuni mici, dar n-ați concretizat, n-ați spus exact, măi, eu vreau paharul ăsta cu apă. Ați spus, parcă mi-e sete, parcă m-am deshidratat puțin, aș bea, dar n-aș bea, ceva de genul. Turnul. Pentru că vine în viața voastră un mesaj turn, este un mesaj de la univers, un mesaj de la divinitate, care să vă zguduie credința, care să vă pună poate la încercare încrederea. Pentru voi luna septembrie este o lună meticuloasă, este o lună în care să acordați atenție tuturor detaliilor, lucrurilor mărunte, să priviți cu recunoștință către lucrurile mărunte. Pentru mine lucruri mărunte sunt faptul că am electricitate, apă curentă, am ce mânca, chestii de genul, înțelegeți? Adică lucruri mărunte, ce e pentru dumneavoastră lucru mărunt, să vă bucurați de orice și să vă fie foarte limpede ce vă doriți. Cavalerul de monedă, da, vă simt ușor timizi, ușor bulversați, da, în planurile voastre de viață, ușor lipsiți de încredere. Nu știu de ce. Nu știu de ce, sunteți în energia aceasta cumva imatură, copilărească, e jucăușă, e bună, este foarte adevărat, dar nu duce la nimic solid, adică este ca și când vă doriți atâtea lucruri, dar rămâneți la nivel de dorință. Veți primi, ok, semne, idei, indicii că ceea ce vă doriți voi se poate întâmpla.
Avem aici Dama de Spadă. Este o lună septembrie pentru voi care vă împinge către sinceritate, către un discurs coerent, către articularea cuvintelor, către decizii clare, concrete, către energia Damei de Spadă, care spune: eu știu cine sunt, vreau 1, 2, 3. Foarte clar, foarte concis, fără dubiu și cu încredere. Unii dintre voi s-ar putea să treceți aici printr-un divorț, ajungeți clar la o încheiere sau ați ajuns clar la o încheiere și ați rămas cu tristețe și cu dubii după această experiență. Dar gata. Energia lunii septembrie aduce de acum pentru voi succes. Când voi vă așezați în puterea voastră, în energia voastră, când aveți încredere în univers, în viață, în voi, în iubire, în tot ce credeți voi că este mai frumos, lucrurile se schimbă. Aici aveți parte de un succes, aveți parte de admirație și toate acestea s-ar putea să se întâmple într-o călătorie sau terapeutic pentru voi ar fi să călătoriți. Ce vă doriți voi se împlinește. Așteptați mesaje de pace, să pun în ghilimele, mesaje de iubire. Așteptați vorbe frumoase și le veți primi. 7 de spadă. Momentul turn a fost din cauza unor trădări. Cineva s-a jucat aici cu focul. Asta este și o carte care înseamnă escapadă sexuală. Cineva aici s-a jucat cu focul mult. Poate ați fost trădați în dragoste, în iubire. Pentru unii dintre voi, poate partenerii de afacere v-au trădat. Și asta, Dama de Spadă, mai ales pe sezonul Fecioarei, cere un bilanț foarte bun. Poate în extrasul vostru de cont descoperiți niște nereguli, niște bani cheltuiți de persoana iubită și nu știți unde s-au dus. Este vorba și despre bani. Vă lipsesc niște bani. Ați fost poate înșelați în legătură cu niște bani. Descoperiți aceste lucruri. Descoperiți toate lucrurile acestea și le remediați prin succes, prin încredere. Iată, pusnicul, eremitul, fecioara. Dacă tratați problema aceasta cu seriozitate, dar cu seriozitate profundă, vă văd aici și cu cartea asta și cu cartea asta, izolați. Pentru voi luna septembrie vine așa cu un pic de durere, dar nu vine luna septembrie cu durere. Vă pune față în față cu durerea voastră și cu nevoia de a sta singuri și vă scoate din izolare. Vă scoate atunci când voi vă schimbați modul de a gândi. Trebuie să lăsați în spate energia asta negativă care a fost aici, sabotajul, căci ați fost și sabotați și v-ați și autosabotat. Cu 7 de monedă, cu răbdare, vine septembrie pentru voi cu mult potențial de liniște și cu eliberarea de energie negativă. Ați ajuns la o finalitate, avem și turnul aici, dar în centrul etalării este succesul vostru. Succesul vostru atunci când spuneți stop și vă purtați singuri de grijă și aveți încredere. Curățați foarte multe, clarificați multe situații, multe trădări. În septembrie, dragilor, voi vă faceți lumină și curățenie în viață la orice nivel. Și e amuzant că am spus curățenie, pentru că Fecioara este semnul curățeniei, este semnul vindecării, are legătură și cu vindecarea. În septembrie voi scăpați de ghinion. Femeia matură, armonie
6. Aveți ajutor sau prin sfaturile cuiva mai înțelept, poate a mamei, poate a unei prietene mai mature ca voi, reușiți să scăpați de toată această energie. Vă văd purtând o discuție cu cineva matur, eremitul, cu cineva care a trecut prin multe prin viață, care vă ghidează și vă îndeamnă pe calea potrivită vouă. Unii dintre voi sunteți la depărtare de familia voastră și vă simțiți obosiți, vă simțiți necăjiți și ați vrea să veniți acasă, călătorie, ați vrea să veniți acasă. Pentru unii dintre voi se deschide un nou drum, o oportunitate despre care nu știți prea multe, dar în care va trebui să aveți încredere astfel încât să scăpați de sentimentul acesta de sărăcie. Și când spun sărăcie, spun singurătate. Și când spun singurătate, spun lipsă de armonie, lipsa sentimentului de a aparține, de a avea ceva al meu, de a mă simți acasă. Închideți acest ciclu al sărăciei, închideți acest ghinion. Pentru a ajunge la armonie. Din planul eteric către voi vin lucruri care vă împlinesc. Din planul eteric vin lucruri bune către voi atunci când aveți încredere. Mintea voastră, să știți că este cea obosită. V-ați făcut foarte multe gânduri, foarte multe scenarii, dar momentul ăsta turn aici se produce în luna septembrie pentru voi și în favoarea voastră, ca să vă scapă de trădări, ca să vă pună în fața unor situații care s-au întins cât se poate de mult, au ajuns la o finalitate și din care trebuie să ieșiți, să depășiți momentul, să tratați adevărul, aici avem adevăr și aici avem minciună, să tratați adevărul, să cunoașteți adevărul, să-l acceptați, ca să puteți să vă eliberați și să mergeți mai departe. Ce mai avem aici? Bucurie și armonie. Toate aceste lucruri despre care am vorbit înainte se întâmplă pentru voi ca să puteți ajunge la armonie, la bucurie și la uniune. Se repetă cartea mariajului, a uniunii, a stabilității pentru voi, a binelui. Ia uitați, doiul de cupă, din nou, a fost până acum la toate semnele, pentru a vă împlini sufletul emoțional, un suflet pereche este aici, primiți ajutor, da? Toată trădarea dinainte, toate minciunile au fost ca să vă împingă către punctul în care voi să ajungeți acolo unde trebuie și unde vă simțiți bine și unde trebuie voi să ajungeți. Avem aici 9 de spadă. 9 de spadă care înseamnă gândurile mele m-au dus aici. Alegerea mea m-a dus aici. Dar este în regulă, căci situația se remediază. Dați un pic. O secundă, că am un dubiu. Nu este de spadă, este de bâtă. Iertați-mă. Seamănă foarte bine simbolurile în tarotul ăsta. Deci avem 9 de bâtă, care spune oboseală, epuizare, mi-a ajuns, gata, și luați asul de bâtă, adică curajul, inițiativa, proiectul, creativitatea, forța de a începe ceva nou, iluminarea care vine prin momentul acela de izolare, prin zilele acelea în care v-a fost greu, din momentele acelea în care ați acceptat adevărul și treceți peste și primiți mesaje, primiți indicii, veți vedea semne și de la univers, de la oamenii din jurul vostru că situația voastră se îmbunătățește consistent
Și aici avem 8 de bâtă, aici avem 8 de bâtă. Primiți vești din afara țării, din străinătate, posibil să călătoriți în străinătate. Veștile pe care le primiți sunt de la cineva care vă declară iubire sau mergeți în străinătate și acolo cunoașteți pe cineva de care vă îndrăgostiți. Care este surpriza? Lunii septembrie pentru voi. Casetă. Gândire învechită, condiționare, a relua, a regândi aceleași lucruri, evenimente, a rămâne cu gândul în trecut, a gândi mai mult decât trebuie. Exact ce vă spuneam, vine pentru voi septembrie cu moment de claritate, curățenie mentală, curățenie în casă, curățenie în viață. Scăpați de tot ceea ce nu vă mai servește pentru a vă fi bine. Momentul turn este aliatul vostru în septembrie. Vedem și cărțile roz. Aveți nevoie de foarte multă iubire, vă simt. Și se repetă mesajul, uniune, iubire, dragoste. Avem aici și avem aici 3 cărți care spun uniune, căsătorie, nuntă, bucurie, parteneriat. Și 2 de cupă, cu un suflet pereche. Dar trebuie să scăpați de povara sărăciei spirituale, să spunem, de gânduri, de autosabotaj, să acceptați adevărul. Acceptați adevărul. Acceptați situația așa cum este ea. Se repetă încredere în divinitate, încredere că totul funcționează, că ieșiți din povestea asta și că puteți să ieșiți. Haideți, dragilor, am 2 semne la fel și pe amândouă le-am tras. Încredere. Tema voastră este aveți încredere. Încredere că există frumos, încredere că puteți să fiți bine. Inițiala C, un Cristian, un Carlos, racul, care face un pas înainte și 3 înapoi. Un rac se întoarce sau cineva se întoarce sau voi vreți să vă întoarceți la vechile obiceiuri, la omul din trecut. Însă universul vă va spune, energia vă va spune stop și vă trimite turnul. Stop! O serie de evenimente care să vă schimbe percepția și să vă ducă în alt loc. Sau poate, pentru unii dintre voi există acest stop ca omul de lângă voi să se schimbe și să renască și să se reia o situație, o relație, dar la un alt nivel mai profund. Ce al vostru e pus deoparte, aveți încredere și copacul prosperității vă văd mai înțelepți, vă văd mai așezați, vă văd mai liniștiți, o gândire sănătoasă, nu învechită, spargeți tiparele vechi, eliberați-vă de trecut. Cam atât pentru voi, dragi gemeni. Vă doresc multă forță să terminați toate acestea. Până pe data viitoare vă pup, la revedere, pa, pa!